Dumnezeu mi-a ascultat strigătul și am crescut fără părinți, am crescut orfan și n-am avut educație cum ați avut voi, dar singurul care a avut milă și îndurare și singurul care mi-a purtat de grijă a fost Dumnezeu. Aleluia. Vreau să vă spun în seara aceasta că nimeni, i-am spus la toți de aici, tot tinerii, nimeni n-a avut mărturia mea prin ce am trecut. Nu este ușor să fii azi la picioare de gradul 3, să mergi la spital și să-ți tragă ciorapii din picioare cu tot cu piele. Nu este ușor să te tragă un cal tăriș și să-ți ia carne după partea dreaptă, să spun la picior, eram într-un cărucior și muștele zvârnea pe mine. Vreau să vă spun că nici pentru mine nu a fost ușor să trec prin capitolul ăsta. Și încă nu cunoșteam pe Dumnezeu. Și spun aici așa în versetul 2, m-a scos din groapa pieririi, din fundul mocilei, mi-a pus picioarele pe stâncă și mi-a întărit pașii. Atunci când Dumnezeu te vrea într-o lucrare, atunci când Dumnezeu te vrea să stai lângă Dumnezeu, cum spuneam mai devreme cântarea și vorbea despre o inimă. Acolo la Matei, capitolul 5, cu versetul 8, spune că doar cei cu inima curată îl pot vedea pe Dumnezeu. Aleluia. Atunci când stai lângă Dumnezeu, atunci când te dedici pentru Dumnezeu, atunci când în timpul tău îi dai lui Dumnezeu, Dumnezeu are un tabel, frații mei, și atunci fiecare lucru îl scrie în parte. Spune Biblia că fiecare lucru este nefolositor. Deci nu folosește toate lucrurile, nu toate sunt de curie, dar puțini sunt de folos. De aceea, în seara aceasta, poate că unii dintre voi, poate că zici, bă, ce vă facem la biserică, ce să facem acolo, am fost și azi dimineață, atâta timp cât este părtășie, atâta timp cât Duhul Sfânt este prezent peste noi, atunci când Duhul Sfânt te poate elibera de lucruri cu care te confrunți. Stăteam și mă gândeam și spuneam, azi, Doamne, ce să spun la tinerii ăștia, pentru că n-am venit să slujesc și am venit să ascult, dar dacă Dumnezeu m-a trimis de acasă, înseamnă că Dumnezeu a avut altfel de plan cu mine. Îi spuneam mai devreme afară și îi spuneam, într-o lucrare trebuie să ai disponibilitate. Am văzut că în România, când supă cineva spune abonatul apelat nu este disponibil momentan, vă rugăm să reveniți. Revenirea aceea poate să fie prea târziu, atunci când cineva te cheamă, acela este Duhul Sfânt, acela când îmi spune mergi la biserică, este Duhul Sfânt, acela care nu mergi la biserică și o văd numai din partea lui Dumnezeu. Și vreau să vă spun că atunci când Dumnezeu s-a îndurat de mine și l-am cunoscut pe Dumnezeu, atunci am văzut ce înseamnă să trăiești cu Dumnezeu, să umbli cu Dumnezeu. Cum vedem acum în Vechiul Testament că Enoch a umblat cu Dumnezeu 350 de ani. Vedeți voi trăirea aceasta pe pământul ăsta, nu să știi câte zile vom avea, dar indiferent de timpurile care vor veni, pentru că spune acolo la Maleahi, capitolul 4, spune că va veni ziua când va arde ca un cuptor pentru toți cei trufași și plini de mândrie. Doresc ca Duhul lui Dumnezeu să ne facă înțelegători în seara aceasta, să înțelegem că nu la voia întâmplării suntem în locul acesta. Și vreau să vă spun, sunteți foarte mulți tineri aici. Vreau să vă spun că am încercat cu foarte multe lucruri fără să-L cunosc pe Dumnezeu. În timp ce eram în Spania, am avut muzică pe mașină, aveam o stație Sony Expo, care știți, cu 4 ieșiri, cu tub de vas, nu puteți să stai în mașină. Am încercat cu toate lucrurile posibile. Am încercat cu tot, am încercat. Și am văzut că nu folosește la nimic. Și când am văzut că Dumnezeu s-a îndurat de mine, și atunci când stai în trăire cu Dumnezeu și te păstrezi curat și citești pe Dumnezeu și umbli cu Dumnezeu, atunci Dumnezeu te poate binecuvânta în funcție de ceea ce cum gândești. Poate că în seara aceasta ai venit cu dorința de a te întâlni cu prietenii. Dar dacă în seara aceasta nu vei deschide inima, tânăr drag și tânăr dragă, vei pleca acasă dezamăgită. Încă sunteți foarte mici, unii dintre voi. Și am spus, nimeni să nu treacă până ce am trecut eu. Nu este ușor. Pentru mine, când vine data de 3 aprilie, în ziua aia a murit mama mea și în ziua aceea nu a permisul. Pentru noi n-a fost o zi foarte simplă. Să vii de la Craiova, să găsești mama în fundul casei moartă și vii de la Craiova și spui, bă, am luat permisul să te bucuri. Pentru nu a mai fost bucuria aia. De aceea eu am trecut în capitolul ăsta, am știut ce înseamnă suferință și durere. Și de aceea Dumnezeu, frații mei, s-a îndurat de mine și Dumnezeu m-a căutat și m-a găsit. Și după aia spune aici așa, spune că ferice de omul care își pune încrederea în Domnul și care nu se îndreaptă spre cei trufași și mincinoși. Vedeți voi, tinerii aceștia care suntem aici în Mepăt, generația asta de tineret, generația s-a ajuns la o capacitate foarte mare. Generația mea nu a fost așa în trecut.
De aceea este bine să cauți pe Dumnezeu, să stai lângă Dumnezeu. Pentru că atunci când umbli cu Dumnezeu, Dumnezeu îți poate da pace, îți poate da multe lucruri care le cunoaștem cu toții, adică cu Dumnezeu. Nu vă faceți planuri fără Dumnezeu. Poate că unii dintre voi nu sunteți căsătoriți de aici, din locul acesta. Și indiferent ceea ce faceți, întrebați prima dată pe Dumnezeu. Puneți înaintea lui Dumnezeu dacă este ca să-ți faci un viitor. Întreabă-L tu pe Dumnezeu. Doamne, este bine să fac lucrul acesta, pentru că de cele mai multe ori nu întrebăm pe Dumnezeu. Și atunci nu ne mai iasă lucrurile cum vrem noi. Pentru că planurile omului nu se nimerește cu ale lui Dumnezeu. Și zic ca Duhul lui Dumnezeu să ne cerceteze și dacă este cineva întristat, să strige către Dumnezeu, pentru că Dumnezeu, frații mei, în seara aceasta are ultimul cuvânt. Am multe lucruri de spus și, cum a spus Ami, vreau să mă limitez la timpul care este, de aceea să vă păstrați curați, să fiți copii ascultători de părinții. Amen. Mulțumiți de Dumnezeu care mai aveți părinți în viață și v-a purtat de grijă, v-a îmbrăcat. Eu când eram mic și când mergeam la școală, îmi pregătea bătrână pâine în tigai cu ou și cu zahăr și plecam la școală 3 km duși și 3 întors sau 6 km zilnic, ca să pot să învăț o carte. De aceea să-i mulțumim lui Dumnezeu. Poate că părinții voștri nu au atâta bani să vă cumpere în timpul de astăzi ce este. O parte cu noi vedem că timpul de Max Media în Africa, vedem oameni care n-au ce mânca și mănâncă frunzi alții. Noi să-i mulțumim lui Dumnezeu că suntem într-o țară binecuvântată și ori de câte ori aveți ocazia să veniți în casa lui Dumnezeu. Să veniți în casa lui Dumnezeu pentru că Domnul este prezent și am simțit Duhul Sfânt la lucru în seara aceasta. Important este ca e cel mai greu de lucrat cu omul într-o vreme ca aceasta. Este greu de lucrat cu omul să-și poată deschide inima că zici, băi, dacă mă rog un pic mai tare, mă duce lângă mine. Dacă ai venit seara aceasta aici, este timpul să te descarci înaintea lui Dumnezeu. Poate că ai poveri, poate că e supărat că nu ți-a ieșit ceva în săptămâna aceasta. De aceea, frații mei, este bine să ne îndreptăm spre cuvântul lui Dumnezeu